Atenție! Cadență! Stâng, drept, stâng, stop! Scuipați-vă! Scuipați-vă! În timp ce criminalii se învârt în jurul nostru! Aici! Agent, pas în față și numele de cod. Sugar. Ne-aud. Sugar! Bravo. Agent, pas în față și numele de cod. Sugar! Ne-aud. Sugar! Să trăiți! Bravo. Agent, și tu un pas în față și numele de cod. Dexter. Ne-aud. Dexter. Mai tare. Dexter. Mai tare. Dexter. Țipă! Dexter, ce ai, mă? Ai pitiș pe creier? Mâine plecați în misiune. Trebuie să ajungeți până în saltul cu săcile. Și vă întâlniți cu primarul de acolo. Pe restul vă spune el. M-ați înțeles? Să-l dea dracu să nu ajungeți până mâine seara, că mai trecut voi pe jos. Gata. Acasă acum și vă odihniți. M-ați înțeles? Dar atunci... Băi, Sugar! Da, să mă vede să plecăm! Nu reușesc să mă trezesc în dimineața asta. Bă, că trebuie să mergem în satul cu sărcile. Dar, scuză-mă, tu nu ai portieră la mașină? Bă, și-o fi furat-o azi noapte, ce știu eu? Da, mi-a furat-o azi noapte. Dar de când stai în picioare? E o dubiță. Da, e o dubiță. E noul model de Logan al poliției. Logan SV. Uite, aici are schimbătorul de viteze, aici semnalizarea și dacă lași așa, prinde și un de radio. AM, FM. Super FM, Radio Zoo, cuci-cuci, tot? Și cu sistemul de siguranță la drum? Asta e cel mai simplu. Dai volanul la o parte în caz de accident și îți salvezi viața. Vezi și românii ăștia, deștept și ei. Da, mă, ce drept. Dar claxonul cum face? Că tare îmi place să aud. Claxonul e pe bază. N-am mai avut ăștia bani la buget. E un pic nașpa, i-auzi. Aha, l-ai luat pe ăla de la bicicletă. Nu, mă, e un SV. Dar mai bine sună-l pe Dexter, că m-am săturat să-l așteptăm după el dimineața. Ia să-i facem noi o glumă. 0762... Oh, nu, ăsta e numărul soră, scuze. Ce-ar fi să dau la după cap, să-ți treacă dorul de soră mea? Ce-ar fi să-i dai tu lui soră ta, să-i treacă de dor, că m-a uscat nesătul la ea. Normal, e soră mea. Alo? Da, Domnul Dexter, polițaiul? da, eu sunt. Cine întreabă? Aici garda de finanță. Ați greșit numărul? Bă, zăpăcilor, suntem noi, mă. Bă, cretinilor, ce m-a speriat? Deja pregăteam pașaportul fals de plecare. Bă, tu ești nebun. Auzi, coboară în jos că în 2 minute stă la tine. Da, mă, da, sunt deja jos. Da, deja jos. Hai, ce aglomerat e azi, nu? Dă-te, bă, la asta cum merge, bă! Dă-te, bă! Da, bă, că-i fac un semn cu farurile. Bine, bine, dar stai calm, da? Dacă la 6 dimineața faci așa, la 2 ce faci? Arunci cu bombe? Nu mă, dar trebuie să fii puțin mai excentric la volan. Hai, că după curba asta strâmtă, ajungem.
Uite, m-am ajuns și el nu e jos. Mă enervează într-un hal. Ia strigă, nu. Dexter! Dexter! Ce faci, bă, ului mașină? Ești nebun? Vrei să surzești? Deschide și tu geamul. Ah, scuză-mă. Doamne! Dar ce agăvăz? E cu manetă! Aha. Și ăsta e accesoare de bicicletă, nu? Ah, accesorii. Ce faci, bă, acum te crezi pe Titanic? Barcă cu motorii, asta ce Titanic. Dexter! Dexter! Da, bă, cobor, termin sarmarele și vin, așteaptă. Doamne, sarmale la 6 dimineața! La prăjevă bagă șobolan morți? Hei, frumosule, treci în spate. Auzi pe ăsta? Vine, nu salută și trece în spate. Educația unde lăsat-o pe bloc? Ce treabă are asta cu educația? Are cum să nu aibă. Are? Bine. Salut. Treci în spate. Auzi, tu crezi că eu sunt fraier? Dacă vrei să mă duc în spate, trebuie să dai un motiv concret. Am rău de curbe. E bună? Dacă mănânci sarmale, te cred. Vei, ce-ar fi să te duci tu în spate, să lasă să se suie, să plecăm odată, că m-am săturat să stau aici. Bine, mă, ține cu el. Că trebuie să mă sacrific eu tot timpul. Bă, dar ce face iară, mă? Ridici scaunul. Nu vezi că mașina asta are 4 uși, 4. Are 4 uși cu 3 scaune. Bă, ce mașină face și Dacia? Logan SV. Ai de cap. Ce faci, bă, tu tot așa intri, mă? Ce bate vântul pe aici, curent? Dar nu cunosc modelul. Street Vision, Logan. Nu știam că ești încă în garaj. Bă, dă-te mă mai în față. Dar dă-te tu, bă, mai în spate, de pretenții pe capul tău. Bine, mă. Dar ți-i capă toată în garaj. Bă, ăsta e nou Logan Banana. Aproape chichita. Bă, la curbe nici măcar nu trebuie să miști volanul, se duce singură. Prieten, prieten, prieten. Cum e vremea pe la voi? Hai, băi, nu mai fă pe retardul și vină mai aproape. Stai, trece un tir. Puteai să vii, era voi. Hai, în sfârșit plecăm. Scuză-mă, Da. fac pipi. Băi, tu ești culmea, mă, dar ce-ai făcut acasă? Bă, acasă n-am avut timp. Mă scap acum și acum vreau să fac. Lasă-mă, o să oprim mai târziu într-o benzinărie, că o să alimentez. Faci atunci. Da, și exact când nu te aștepți când tu conduci, o să fac la tine mașină. Bă, dar tu ești cretin rău, bă. Hai, mă, dă-te jos și fă-ți treburile la odată. Secret de la BCR. Băi, dar dă-te mă mai încolo, mă. Dar ce, mă, ți-e rușine? Ție ar trebui să-ți fie rușine, pentru că eu mă uit. Dar uite-te în altă parte. Hai, mă. Lasă-mă, bă, să mă simt bine. Aoleu. Nu te urci așa la mine în mașină. Îți pătează Loganul. Bă, da, tu ești tâmpit rău. Știi că am probleme cu inima. Uite-l, bă, s-o prins de centură, mă. Bastardo! Cum n-ai pare ușa așa? Uite. Băi, dar mi-ai întins toată centura, mă. Lasă-mă, că acum o plimb și pe nevastă ta. Hai că ieșim acum cu bun. De auzit un bun în România? Nu și acum. Ia uite, o serpentină. S-o tapeta Loganul. Ce ai mâncat, bă, sarmale cu castraveți? Nu, castraveții sunt de ieri.
Mamă, încă o serpentină? No, ghite tot, ghite tot. Cum te simți? Plin. Se vede. Uite o pisică! Flash! Băi, ești nebun? Era o pisicuță, n-ai văzut-o? Nu, n-am văzut-o. Cum? Ce să-i fac eu dacă ea sare în fața mașinii? Flash! Știi doar, eu iubesc animalele, nu le omor. Nu ești normal. Stai seama, mă. Acum 10 secunde, mă. Acum... Nu mai e. E misterul vieții. Ah. Uite un dalmațian! Flash! Nu mai e. Bă, tu chiar exagerezi! Băi, Băi, dar ce am făcut acum aia, mă? Ce să-i fac eu dacă eu nu știu cum să treacă? Orice tine deștept știe când să stea și când să treacă. Doar eu iubesc animalele, nu le omor. Da, bă, am înțeles, pisicuța a fost. fii mai atent, mă, și... Dar pe ăsta l-am văzut când era câte un punct. Mamă, dar ce panta brută. Ia uite-te, da? Da, bă, Sugar, la tine nu s-a terminat panta. În spate se termină mai târziu. Uite o familie de aici! Flash, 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 flash. A mai rămas unul! Flash. Ești normal? Dar ce aveți, mă, acum? Rămăsese numai mama, i-am făcut un bine. Acum sunt toți împreună. Mamă, dar unde o fi satul ăsta cu sărcile, mă? Băi, ia sună-te, șef. De ce eu? Băi, ăsta doarme, eu conduc și ai rămas tu. Și aia acum să fim serioși, oricum ești în grațiile ei. Bine, măi, cosul. Tot timpul, numai eu. Ce zice, mă? Da, așa, sunt Dexter. Nu, dar nu găsim satul cu sălcile. Băi, să vorbești frumos, mă. Auzi ce urlă? Bă, vorbește mă. Șefa, dar lăsați-mă să vă... Frumos, să vă explic, șefa. Șefa, să vă explic, vă rog. Dar lasă-mă tu în pace, că deja m-ai nebunit. Dar ești cretin, lasă-mă să vorbesc, să-ți explic. Lasă-mă tu în pace, că de câteva zile faci capul în calendar. Îmi dau demisia de mâine, gata, pa! Ce-ai zis? Ce ești nebun, mă? De ce ai zis, bă, că era ocupat?